picioare scumpă, te implor, fii mai veselă. Sunt mai veselă decât îmi stă în putință. De unde să iau mai multă veselie? Dacă m-ai învăța cum să dau uitării în tată surghiunit, n-ar mai fi nevoie să-mi amintești mereu că eu trebuie să fiu veselă. Văd că mă iubești mai puțin decât te iubesc eu. Alunat de la curte pe unchiul tău, părintele meu și ducele de astăzi. Și dacă am fi rămas împreună, eu tot aș fi fost în tare cu dragoste pentru tine, să nu fac în inima mea nicio deosebire între tatăl tău și tatăl meu. La fel ai face și tu dacă mă iubi cu adevărat, așa cum te iubesc eu. Fie, am să caut să-ți fiu pe plac. Știi doar că tata nu are decât pe mine. Și alt copil de acum încolo n-aș crede să mai aibă. Când își va da obștesc în sfârșit, tu ai să-l moștenești. Din dragoste pentru tine, îți voi înapoi tot ce-a luat cu viațile de la tatăl tău. Îți dau cuvântul meu că așa voi face. Iar dacă îmi voi schimba făgăduiala, să mă preschimbă lichimane. Hai așadar. Bine, bine, bine. Am să încerc să fiu mai veselă.
eu și gata. Nu fi mai amărită decât mine. Cred că așa de ce. Ba nu, draga mea. N-ai băgat de seamă că tu cele și-ai zgonit copila? Ba asta n-a făcut. Într-adevăr. Deci nu știi, Rosalind, dacă iubirea a făcut din noi o singură ființă, să ne despartă, să ne taie în două. Povara vieții și vitregia sorții. Pe ce nu mă urate în cristale? Îți jur că am să te urmez. Jur! Jur. Dar unde să mergem? În ce loc? Ce era? În nepătrunsul codru din Ardei. Să dăm de urmă unchiului. Așa departe de o merge nevoie când îi primești la tot pasul. Tâlharii îți ispitiți de frumusețe mai mult decât am. Niște sărmane haine folosite și am să mă dau pritic cu tinoz. La fel să faci, atunci nu o să se lege niciun tâlhar de noi. Este puțin. N-ar fi mai bine, pentru că sunt ceva mai răsărită, să trec în ochii lumii drept bărbat. Îmi prind la șoldă un scuciunghe, o suliță în mâini. Și atunci orice spaine pe găiești ar fi în inima spusă, voi avea un pățișar în mână de războinic. Cum se întâmplă cu atâția fricoșii a căror vitejie este în straie. Așa, și ca bărbat, ce nu mai vrea să-ți iei? Un nume numai prost. Acelui ce slujea pe Jupiter. Spune-mi, deci, Ganymed. Dar cum să spune ție? Mie îmi trebuie un nume potrivit cu starea mea, nu Celia. Dar cum o să mă cheme altfel? Aliena! Aliena! Aliena!
date jurămintele călcate, când s-a preschimbat prietenia mură. Iar la sfârșitul frazelor stâmpate, într-un chiurile lucii ca o gândă, unul îi scrie mai frumos ca toate. Și numele acesta e Rosalina. Spune-mi, te rog, cât e ceasul! Mai bine, mai bine.
vorba de dimineață, prânz sau seară. Ha, se vede treaba că în pădurea asta nu e nimeni alt îndrăgostit cu adevărat. Căci altfel, suspinând la fiecare ceas și optând la fiecare minut, ar cunoaște mersul leneș al timpului, mai bine ca un ceasornic. De ce nu spui mersul glabnic al timpului? N-ar fi mai potrivit? Vezi bine că nu, domnule. Timpul nu merge la fel pentru toți oamenii. Și am să spun îndată cu cine merge timpul în galop, cu cine buiestru, cu cine la trap și, în sfârșit, cu cine stă pe loc. Spune-mi, te rog, cu cine merge în buiestru? În buiestru merge cu popa, care nu înțelege o babă latinește, și cu bogătarul care mi-a răcută, căci neavând avar de învățătură, unul adorme câte-ai zice pește, iar al doilea, scutit de suferință, în veselie, viața și o petrece. Unul nu simte povara învățăturii searbă de șobositoare, iar al doilea nu simte povara lipsurilor ucigătoare. Deci cu aceștia timpul merge cu iesul, da? Cu cine merge la trap? La trap? E bine, află că merge în trap săcăitor cu fata mare, de la logodnă până la comunie. De ar fi doar un răspin de 7 zile, atât de greu se pare că trece timpul că cele 7 zile par lungi cât 7 ani. Cine merge la galop? La galop? Cu un tâlhar în drum spre spânzurătoare. Oricât de încet n-ar duci pașii, tot prea repede parcă merge. Și acum cu cine stă pe loc? Cu judecătorii, în timpul vacanței judecătoriști. Ești de pe aici? Da. Sunt și nu sunt, ca iecole de ce răzare când dici, când colo. Păi, ți-e vorba mai aleasă decât s-ar cuveni prin locurile astea neumblate? Am deprins vorba aleasă de la un unchi bătrân care și-a petrecut tinerețe la oraș. Și ținând seama de spusele unchiului meu, nu se vede locul îndrăgostit. Hai sus! Ah! Vino! Ah! Avoruș! Sus! Îndrăgostiții se recunosc după anumite semne. Fac prințoare că încă n-ai căzut în mrejele dragostei, a? De ce nu vrei să crezi că sunt îndrăgostit? Cum aș putea să cred așa ceva? Mai bine îi face să te crezi, mai bine încerca să te faci crezut de iubita dumitale, fără îndoială că ei ar veni mai ușor să te creadă decât să-și mărturisească dragostea. În privința asta, femeile ajung atât de departe că se mint singure. O să lăsăm pluma. Spune-mi, e adevărat că dumneata și nimeni altcineva adormă prin copaci acele vesuri prin care preamărită Rosalinda? Ia te uită, ha? Rosalinda. Mai ai? Scoate! Hai, scoate, scoate! Mai ai? Mai ai? Controlează! Așa, așa, așa! Hai, hai, hai! Și oare ești atât de îndrăgostit pe cât te arată stihurile? Prea slabe sunt cuvintele rimate. Dragostea asta e minteală curată. Îndrăgostiții, ascultă-mă pe mine. Ar trebui tocmai ca nebunii să fie plecați într-o chilie întunecoasă și chesniți cu biciul. Scapă-mă de pedeapsă și nu stămăduiți în felul acesta, pentru că boala lor e atât de molipsitoare cât până și cei ce ar trebui să-i biciuiască să molipsesc și ei. Dar dacă te voiești să-mi spui dacă nu călă Rosalinda, te lecuiesc numai decât de boala asta. Hm? Da, pe negrita mea, dragoste, mă jur că așa voi face. Bine, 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 bine. Ce? Și acum ce facem? Am să-ți arăt locul unde vei veni în fiecare zi la mine să facem dulci, da? Vin? Haide! Dragă inimă! Haide, haide! Vino, surioară! Thank you.
greșelești, bagă de seama, rogu-te, că lacrimile nu sunt pentru bărbați. N-am oare pentru ce să plâng? Ba da, nici n-ai găsit ceva mai bun. Plânge așadar. Până și părul lui are culoare deosebită. Da, e minunată culoare. De altfel, castaniul a fost de când e lumea singura culoare demnă de admirat. Sărutul lui e pur, ca sfânta purtășanie. Sărutul lui e pur și rece ca gheața. De ce s-a jurat că vine dimineața asta și de ce nu vine? După cum vezi, nu poți avea nicio nădejde în el. Crezi? Da. Hoț de cai nu cred să fie și nici hoț de buzunare. Cât privește credința lui în dragoste, cred însă că e la fel de goală ca un pahar răsturnat sau ca o nucă pe care au secătuit o viermi. Să fie oare nesăntornic în dragoste? Nu cred. De-ar fi cu adevărat îndrăgostit, dar nu cred să fie. Dar e bine de față când se jura. Ieri nu înseamnă azi. Și apoi pe jurământul unui îndrăgostit nu te poți bizui mai mult decât pe vorba unui teșnitar. Amândoi să cunchezași pentru o socoteală necinstită. Da. Se pricepe să scrie versuri frumoase, să spună vorbe frumoase, să facă jurăminte frumoase. Și să le arăt tot atât de frumos, sfârșind inima iubitei lui ca un călăre nezăbuit care își împinge pintenii în burta calului și în râvna lui de a învinge își frânge prostește sulița. Dar vitejia are hazul mai înșaua tinereții și cârmuită de nebunie. Sur că te-am fi așa, aș muri!
Mai bine, lasă de aici să te osândească la moarte. Piața noastră lungă e bătut numele aproape 6.000 de ani. Și în acest răstim niciun bărbat nu și-a ales singur moarte. Din pricina dragostei. Oamenii au dat locul copilului și lumea și pământul și au ajuns hrană pentru pieni. Dar asta nu din pricina dragostei. N-aș vrea ca Rosalinda mea să-mi cuge de astăzi. Sunt de credința ca și puric mai dat de fel în curta la mine. O să-mi tai una dacă din asta s-ar prăbădi măcar o muscă. Dar hai, hai! Voi fi de acum încolo din nevoitoarea mea Rosalinda. Ce, ce? Și n-am să mă împotrivesc! Iubește-mă, Rosalinda! Te pot vorbi! Vine! Ce să mă? Și nu toate zilele să pe mine! Pe tine! Pe tine și încă 20 ca tine. Dumitale, ți-ar fi pe plac? Bădășduiesc. Bine, dar nu știi că e vădămător să te spune lui Italie ce-ți place? Vino, surioară, să fii tu popa. Și să ne cunun! Dă-mi mâna, Orlando. Ai ceva împotrivă? Hai! Nu cunoști cuvintele, nu știi. Te rog, cunune-le! Trebuie să spui, primești, Orlando. Da! Primește Orlando pe Rosalinda de soție? Da, primesc! Da, dar când? Chiar acum! Atunci se cuvine să spui, Rosalinda te iau pe soție! Rosalinda te iau pe soție! N-ar fi rău să întreb dacă mi se încăduie să te iau, dar te iau Orlando de bărbat. Iată o vadă care a luat-o preotului înainte și pe bună dreptate, că gândul femeii e întotdeauna mai multe decât fapta. Când asta-i spartea tuturor gândurilor, gândurile au alibi. Și spune-mi acum că ai luat-o, cât ai gândit să-ți zi? O veșnicie tare și încă o zi. Spune-mi încă o zi și lasă veșnicia. Așa va fi și Rosalinda mea? Ah, îți jur, leită cu mine. E foarte cu minte. Altfel nici nu-mi aduce mintea să se poarte astfel. Cu cât o femeie are mai multe minte, cu atât e mai încăpățânată. Închide-i ușa și gândul ei o să sară pe geam. Închide-i geamul și gândul ei o să ia pe gaura cheii, la stupă și va zbura pe horn odată cu fumul din matră. Bărbatul să ne lea femeia să putea spune, minte, unde duce, încotro apuci. Asta s-o ții pentru mai târziu, când gândul femeii o să ia razna spre patul vecinului. Ce vorbe ar fi, gândul ar fi în stare să scornească vorbe de trezare? Când o femeie nu se pricepe să-i dovedească bărbatului că tot ce face ea e spre binele lui, nu merite nici să-și alteze copilul că ce-a scoate din el un papă noapte. Rosalinda, sunt nevoit să lipsesc vreo două ceasuri. Ei bine, eu nu mă pot lipsi de tine vreo două ceasuri. Trebuie să plec la două